consumatorii sunt surprinși de faptul că nu trebuie să plătească nimic, nu li se pretinde niciun fel de taxă și ajung în final să obțină de foarte multe ori aproximativ aceleași rezultate ca atunci când se adresează instanței de judecată. Sunt foarte surprinși că există această procedură și că chiar și funcționează. E adevărat că într-o primă fază sunt sceptici consumatorii care nu au mai avut de-a face cu centrul, spre deosebire de bănci care deja au experiență și au înțeles care este menirea noastră. Iar la final, în majoritatea cazurilor, în ceea ce mă privește, pot să spun că procentul dosarelor rezolvate favorabil este unul foarte mare, de peste 90%. Există un obiect al cererii inițiale, care însă, având în vedere că procedura este una flexibilă, pe parcursul negocierilor chiar se poate ajunge la ceva ce nu a fost avut deloc în vedere, dar din negociere a rezultat că acel lucru ar putea fi avantajos pentru ambele părți. O categorie aparte este cea în care dosarele se soluționează cu celeritate foarte mare, mai ales în cazurile sociale, în care consumatorii se confruntă cu probleme de sănătate sau cu scăderea veniturilor sau cu pierderea slujbei și în măsura în care fac dovada acestor situații care nu se datorează vinei lor, în aceste cazuri dosarele s-au soluționat foarte repede, inclusiv cu anularea totală a datoriilor pe care acești oameni le aveau către bănci. Alte tipuri de dosare sunt, spre exemplu, cele care au o miză mult mai mare, credite de peste 100.000 de euro, negocieri care au avut ca rezultat restructurarea acestor credite în condiții foarte avantajoase pentru consumatori și care, în final, au avut ca și consecință fie oprirea, stoparea executării silite începute de către bancă sau, în alte cazuri, renunțarea la litigiile aflate pe rolul instanțelor de judecată, în mod special în cadrul procedurii de din plată. Am avut cazuri în care oamenii, fie că m-au sunat ulterior, fie că mi-au transmis mesaje de mulțumire și au mărturisit că nu se așteptau la asemenea rezultate. Este o împlinire personală, pot să spun.